Hai Ștefan, zile, hai! Din toate închisorile din lume, fix la asta am ajuns. Am vrut să mă las de școală, dar mama e profesoară. Vă jur că nu știu ce să mai fac. Dintre toți profesorii, verii și părinții, toți la clasă mi-au predat și la mate m-au picat. Vreau să se termine școala la la, școala la la, școala la la. Vreau să se termine școala la la, școala la la, școala la la. Nimeni nu suportă școala la la, nici el, nici măcar ea. Nu mă mai înțeleg cu mama. Mă pune să învăț toată vara, de dimineață până seara. Vreau atât de mult să scap de ea. Mai bine rămân în corigent și așa la ore nu-s atent. Mă uitam la ea în loc să fiu atent la mate. Și la ultimele ore curam câte 7. Încercam să evadăm pe coridoare, mie că ne vede profa frățioare. Dintre toți profesorii, verii și părinții, toți la clasă mi-au predat și la mate m-au picat. Vreau să se termine școala la la, școala la la, școala la la. Vreau să se termine școala la la, școala la la, școala la la.